Bună ziua, dragilor! Sunt profesor Georgian Ungur și astăzi vă voi arăta cum să realizați un item obiectiv de evaluare tip răspuns text liber pe platforma Learning Apps. Mai întâi vom accesa platforma cu ajutorul unui browser. Voi deschide o filă nouă și voi scrie în bara de căutare Learning Apps. Voi accesa primul rezultat găsit, learningapps.org. Mă voi conecta la platformă. Dacă nu am un cont, îl pot crea gratuit cu opțiunea Creează cont nou. Eu am unul, așa că mă voi loga. Apoi apăs pe Alcătuiește exercițiu. Aleg tipul de exercițiu pe care doresc să-l creez, răspuns text liber. Îmi va apărea o serie de exemple de astfel de exerciții. Eu voi alcătui un exercițiu nou cu ajutorul opțiunii Alcătuiește exercițiu nou. Mi se deschide fereastra în care trebuie să alcătuiesc exercițiul. Voi pune titlul exercițiului. Astăzi voi aborda o temă din geografie. Numele va fi geosferele. Cerința. Voi încerca să fie cât mai clar. Completați următoarele afirmații cu numele geosferei descrise. Apăsați butonul albastru din partea dreapta jos pentru verificare sau validare. Succes! Apoi cartonașe. Pe fiecare cartonaș, care poate fi text, imagine, text la audio, audio sau video, voi pune câte o informație. Eu mă voi folosi de cartonașe de tip text. Și aici voi scrie prima definiție, prima afirmație. Învelișul de rocă al Terei poartă numele de... Și apoi, aici, la soluție, voi introduce soluția. Litosfera. Pentru a adăuga un nou element, apăs Adaugă alt element. Din nou voi pune text. Plantele. Și animalele fac parte din, și aici las pe el să completeze cu numele geosferei, biosferă. Apoi, voi mai adăuga încă un element, ca exemplu, voi puteți să adăugați câte doriți. Voi lăsa la început de această dată spațiul și voi... Sau îl voi pune la sfârșit pentru a fi un conținut uniform. Stratul. Sau învelișul, voi zice mai bine. Învelișul care protejează pământul de meteoriți se numește, iar soluția, sigur, atmosferă. Bun. Apoi, la setări, am mai multe elemente importante. Dacă vreau ca răspunsul să fie sensibil sau să țină cont de majuscule, respectiv litere mici, atenție la scrierea cu majusculă sau literă mică. Dacă doresc să țină cont de acest lucru, bifez această opțiune.
Apoi, cuvântul soluție trebuie să fie doar inclus. Spre exemplu, dacă am un item la care el trebuie să răspundă cu 300 de metri, să fie suficient răspunsul 300 sau să trebuiască să aibă 300 de metri. Dacă dorim să fie suficient și răspunsul 300, bifăm această opțiune. Cuvântul soluție trebuie să fie doar inclus. Și apoi, dacă dorim să-i fie afișate cartonașele în ordine aleatoare sau vrem ca acestea să fie afișate în ordinea în care le-am pus noi. Eu vreau să fie afișate în ordine aleatoare. Bifez această căsuță. Apoi feedback-ul, mesajul care să-i fie afișat la final. Felicitări, ești un elev de nota 10. Asistența, dacă doresc să-i ofer informații suplimentare, eventual pagina unde poate găsi informația în carte sau să-i atrag atenția referitor la cum trebuie completat. Voi pune, spre exemplu, aici, ține cont de utilizarea diacriticelor. Apoi, pentru a vedea cum a ieșit exercițiul meu, apăs lansează și previzualizează. Văd exercițiul așa cum îl vor vedea și elevii. Cerința apare, apăs pe OK pentru a începe rezolvarea. Și iată, învelișul care protejează pământul de meteorit se numește, voi scrie cu literă mare ca să vedeți că îmi va lua în considerare acest răspuns corect pentru că nu am selectat acea opțiune de senzitivitate la majuscule. Atmosferă. Am pus cu literă mare. Apoi aici, învelișul de rocă, voi pune cu litere mici litosferă. Și aici voi pune un răspuns greșit ca să vedeți cum apare. Voi pune hidrosferă. Bifeți și iată, primele două, acesta deși era scris cu literă mare, mi l-a luat corect. Iar ultimul, pentru că este greșit, mi l-a pus greșit. Modific aici, un biosferă, apăs din nou butonul din dreapta jos pentru validare și iată mi-apare mesajul de la feedback. Dacă doresc să salvez exercițiul în acest format, apăs salvează exercițiu. Dacă doresc să schimb ceva, apăs pe adaptează din nou. Eu voi salva exercițiul pentru a obține linkurile de distribuire. El deja va apărea în exercițiile mele, în galeria mea de exerciții. Iată-l, geosferele. Fac click pe el și am mai jos linkurile. Link web, link pentru full screen, pentru încorporare, spre exemplu, pe Livresc și un cod QR. Eu voi alege linkul web și îl voi adăuga într-o temă sau assignment sau sarcină de lucru pe Classroom. Titlu, geosferele. Bună ziua, dragilor! Rezolvați următorul exercițiu referitor la geosfere. Pun linkul, clic dreapta, inserați sau control V din tastatură, apoi la finalul exercițiului, realizați o captură de ecran cu mesajul primit. Încărcați captura de ecran ca temă, în paranteză, comentariu privat. Cu ajutorul opțiunii comentariu privat pot încărca fișierul. Și le spun succes. Apoi îl adaug linkul și cu ajutorul opțiunii adăugați link. Și din nou aici la link, clic dreapta, inserați sau control V din tastatură, adăugați link. Iată, s-a încărcat în partea de jos. Pot să și verific dacă funcționează, dau click pe el. Funcționează, așa le va apărea și elevilor. Pun și linkul din full screen, din aceeași opțiune adăugați link. Aștept să se încarce, îl verific și pe acesta. Iată diferența, mi-apare pe tot ecranul.
termenul limită, de exemplu, 30 aprilie. Și ora, dacă doresc, voi lăsa decât data. Și apăs, creați o temă pentru a trimite elevilor. Dragilor, sper că vă va fi util acest tutorial. Acesta a fost episodul de astăzi. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc succes în realizarea de item obiectiv de evaluare tip răspuns text liber pe platforma Learning Apps. Și vă aștept data viitoare la un nou episod în care vă voi explica un alt instrument cu ajutorul căruia puteți realiza item de evaluare pe platforma Learning Apps. La revedere, dragilor!